26 august ajunge pe aerodromul Buda cu flotila 53 germană, grupurile 2 și 3, urmată de flotila 52, grupul 2, sub comanda capitanului Helmut Lippe. Aceste flotile de vânătoare aveau misiunea de a oferi suportul trupelor angrenate pe linia frontului Cluj-Napoca, Turda, Reghin, Târgu Mureș, totodată oferind protecție aeriană și pentru refugiații sași care au început evacuarea județului la începutul lunii septembrie prin zona Năsău, Salva Romului, către Moisei. Un atac al aviației americane are loc pe aerodromul Mocear și Lueri, în data de 31 august, distrugând jumătate din capacitatea de zbor a aviației germane. Aviația americană pierde 3 avioane și 3 piloți. 2 sunt luați prizonieri, iar al treilea, Robert Davis, moare într-un duel aerian doborât fiind de capitanul Helmut Lippe de pe Buda, în apropiere de Petrilaca de Mureș. Aerodromul Budac scapă de acest raid, exceptând atacul mortal al avionului american asupra pilotului german Otto Fehlenkel, în aterizarea sa de pe aerodromul Budac. Spre finalul lui septembrie, Budacul devine cel mai important nod aerian al aviației Luftwaffe, facilitând retragerea spre Ungaria a tuturor flotilelor germane aflate în zona frontului. Veți descoperi în expoziția noastră poveștile bazate pe cercetare temeinică și obiecte găsite cu detectorul de metale, prezentând un fragment din istoria aviatică a perioadei septembrie-octombrie 1944. Doar câteva cuvinte, pentru că antrepozitorii mei au cam spus toate datele tehnice, istorice, nemai având ce să spun. Eu doar v-aș invita, ca prin aceste exponate tangibile, să puteți face o incursiune în istoria nu de mult sau foarte apropiată și zbuciumată, aceste obiecte prin prisma dumneavoastră să vă dea un feeling sau un sentiment de a cunoaște mult mai bine și mult mai aprofundată istoria chiar a Bistriței, a Transilvaniei de Nord și a tuturor celor interesați. Vă mulțumesc! Înainte de a încheia expoziția, aș vrea să mulțumesc o parte, i-am amintit Daniel, spuneam la început o expoziție că este un demers riscant, ultima fază, să faci o expoziție într-un muzeu care nu are o bază foarte solidă în acest domeniu. Dar ne-au ajutat mulți colaboratori. Denis Bernat, care are origine în Teaca, un istoric al aviației recunoscut. Domnul Andreas Rothart din Germania, de asemenea, a ajutat la identificarea pieselor de la Andreneasa, de unul cu Daniel. Asociația Deac Crăjoara de 52, deci aceștia sunt urmașii foștilor piloți care au activat pe aerodromul de la Budac. Domnul Norbert Berline, pentru fotografii și informații, pentru că foarte multe se regăsesc în fotografiile originale de pe panouri. Domnilor piloți, Luca Gheorghe de la Reghin pentru sprijin și pentru piesele expuse în expoziție. Domnule Jumoia Adrian de la Bistrița pentru sprijin și ajutorul acordat în realizarea filmului aerian despre aerodromul de la Budacu, pentru că s-a încercat un film exact o aterizare și o decolare de pe aerodromul de la Budacu. Familia Lupoaie, în special fiicei aviatorului, care a permis expunerea unor documente. Domnul Idan Pinte a fost director la Ocolul Silvii, care a sprijinit cercetările pe aerodromul Budacu. Pasionaților care l-au însoțit pe Daniel, două am fost și eu împreună chiar pe la descoperirea zonei locul prăbușirii de la Monor. Da. Vitor Tean, Truță Ionut de la Reghin, Pașa Peridomul, Sârbu Dragoș, Marian Costin, Mutrescu Ioan Petru Insignă și Nic Buzea. De asemenea, mulțumim domnului profesor de istorie, George Paul Ideș, de la Andreneasa, care a recuperat piesele și a întregit povestea avioanelor căzute din nordul Transilvaniei. Domnilor Alexandru Iustinian și Manu Bălan pentru cărți și reviste legate de aviație, domnului director al muzeului din Năsăru, Lucian Vaina, pentru fotografii,
prietenilor Greg Laurențiu și Dumitru Rotare pentru foto legate de panorame ale vistițe din perioada interbelică pe care le-am folosit. Iar la machete, colegelor noastre Elena Plenicianu și Roxana Pașcu, care ne-au ajutat la realizarea machetelor. De asemenea, firmei Ultima Simex și domnului Mastan Ioan, care ne-au ajutat. Și nu în ultimul rând, doamnei Petrușe Ildico, care ne-a ajutat în organizarea expoziției. Vă mulțumim foarte mult! Revenim la avem american. Ce satisfacție ați avut în momentul când ați văzut, ați găsit obiectele pe așa, în ceasul? Zona era cunoscută colegilor mei de la Mureș, care mi-au arătat zona corectă, pentru că au fost câteva expediții, să zicem așa, nereușite, unde eram destul de departe de zona impactului. Într-adevăr, satisfacție nu a fost. A fost pur și simplu respect față de pilot și punând mâna pe piesele atât de contorsionate, ne-am dat seama că impactul a fost nimicitor și nu întotdeauna ne bucurăm de piesele care le găsim. Și mă refer aici Budac, Mocear și lui ei, au fost amenajate în grabă, deci nici măcar nu aveam antiaerian. Și acum revenind la atacul american, americanii au aflat de această situație și au început preludiu pentru atacul româno-sovietic care urmează să se apropie de Reghin și de Târgu Mureș câteva săptămâni.